Distance. Good morning, everybody. Welcome to the United States Embassy. It was a true privilege and honor for me to welcome the Prime Minister here and also the new mayor of Bucharest. Congratulations on your election. We look forward to working with Mayor Dan on a variety of projects, and we appreciate the transparency you have shown so far and the transparency in all city matters that you've promised to undertake. We are also thankful for your practical and intelligent solutions to a variety of problems that are facing the city of Bucharest now. People need to understand how money is spent. There needs to be transparency. There needs to be a resolution of the various companies owned by the city of Bucharest, that there have been court decisions in the past mandating that they be disallowed, and they still continue to source for political patronage. They stifle competition and are not good for the people of Bucharest. So we look forward to your addressing those issues. Additionally, as some of you know already, last week I announced a $6,000 grant towards IJM to assist with fighting human trafficking. Human trafficking has been a big and primary issue for this embassy since I arrived here, and we're going to pursue that. I had some excellent discussions upstairs with the new mayor to discuss building shelters and homes for trafficking victims so that they can be reintroduced back into society and their needs addressed after being rescued from these horrific criminals. Additionally, we look forward to working with the new mayor on transportation issues, infrastructure issues, and we've committed to assist in any way possible to address those issues. And lastly, as I've mentioned many times in the past, I strongly believe this year, especially, is the time for the Romanian Renaissance. I am very excited that Bucharest has such a dynamic new mayor and that he will make Bucharest the capital, not just of Romania, but hopefully of Europe, so that the Bucharest will have its place where it used to be in terms of arts, sciences, theater, literature, and be recognized as such. Thank you very much. And with that, I'll introduce the new mayor, Mayor Dan. Mulțumesc, domnule ambasador. O să încep cu sfârșitul a ce a spus domnul ambasador. Bucureștiul are potențialul de a deveni un centru regional în afaceri, un centru regional academic, un centru regional cultural, și am vorbit în discuția pe care am avut-o de deschiderea Bucureștiului către mari investiții. Bucureștiul trebuie să înceapă, și am vorbit de asemenea, cu a pune bazele unei competiții economice în interiorul Bucureștiului, și acele companii municipale au fost exact opusul a ce înseamnă o competiție corectă pe piața din București. Am vorbit de un ajutor și de un transfer de tehnologie în ceea ce înseamnă, și am primit promisiunea și sprijinul de la domnul ambasador în ceea ce înseamnă oraș inteligent, în ceea ce înseamnă soluții de transport
pentru mari orașe. Am vorbit, așa cum a spus domnul ambasador, de problema traficului de ființe umane și am asigurat Ambasada Statelor Unite de suportul municipalității pentru centre de cazare pentru victimele traficului de ființe umane și pentru consiliere pentru aceste persoane. Nu în ultimul rând, vrem ca această relație să continue și am adresat domnului ambasador invitația de a vizita în viitorul apropiat Primăria Capitalei. O să las acum pe domnul prim-ministru să spună câteva cuvinte. Salutare, bună ziua! Îi mulțumesc excelenței sale, domnule ambasador al Statelor Unite ale Americii, Aidan Zuckerman, pentru invitația adresată de a purta această discuție, la care, evident, a fost invitat noul primar general al municipiului București și la care am participat și eu în calitate de premier. Practic, pe toate temele abordate, în discuție am arătat foarte clar decizia fermă a guvernului pe care îl conduc de a sprijini toate proiectele importante pentru București, de a sprijini toate propunerile municipalității pentru îmbunătățirea mediului de afaceri, pentru crearea unui climat investițional care să permită atragerea celor mai importante companii, de asemenea să adoptăm reglementări care să permită transferul rapid al oricărei soluții de guvernare locale inteligente care poate fi implementată pentru a crește calitatea serviciilor în București, pentru a crește calitatea locuirii, pentru a putea permite îmbunătățirea traficului și dezvoltarea transportului, nu numai în municipiu, ci și în arealul metropolitan. Mulțumim, Your Excellency, și vă mulțumim și dumneavoastră.